viteză. Dă-i de multe ori în jos, să vezi până într-a întâia și după aia e într-a întâia, da? Acum dă-i în sus, până simți un clink. Nu, e în viteză. Îl simți, mă! Dă-i mai tare! Aia e. Ba nu, e în viteză, nu? Ia vezi. Tot în viteză e? E în viteză că scoate fum. Cred că tu te-ai oprit într-o viteză mult prea mare. Dă-i în jos și mut-o față-spate. Ține și ambreiajul.